Ce faci când durerea ta e invizibilă pentru ceilalți, dar nu pentru Dumnezeu? Hana era una dintre cele două soții ale lui Elcana, dar era stearpă, nu putea avea copii. Cealaltă femeie o batjocorea constant. An de an Ana mergea la templu și plângea. Nu mai mânca, nu mai putea îndura. Într-o zi, în timp ce se ruga în tăcere, cu buzele mișcându-se, preotul Eli o vede și crede că e beată. Dar Ana îi răspunde: nu, domnul meu. Sunt o femeie care suferă în inima ei. Mi-am vărsat sufletul înaintea Domnului. El îi spune: Pochia, du-te în pace și Dumnezeul lui Israel să-ți asculte cererea. În acel an Ana rămâne însărcinată. Îl naște pe Samuel, un copil dăruit de Dumnezeu. Și ce face Ana? Îl înțarcă și apoi îl duce la templu, să-l închine Domnului așa cum a promis. O mamă care și-a dorit un copil cu toată ființa, îl dă înapoi lui Dumnezeu. Și Dumnezeu o binecuvântează, îi dă alți 5 copii. Când durerea e sinceră și rugăciunea e din inimă, Dumnezeu nu doar că ascultă, El răspunde și binecuvântează dincolo de ce ai cerut.